De mai multă vreme Dumnezeu mi-a pus pe inimă, iar în luna aceasta am primit confirmarea de a începe o serie de predici despre lucrarea Duhului Sfânt, despre Duhul Sfânt, despre darurile Duhului Sfânt, datorită confuziei care există. După ce m-am întors din Australia, am primit un telefon și cineva mi-a spus, zice, frate Marinel, vreau să vă spun, a venit la mine, nu-i din biserica noastră, persoana de care vă spun și nu o să-i dau nici numele, și zice, deși eram căsătorit de câteva luni de zile, ea care se socotea o profeteasă în biserică, i-a spus soției că nu eu sunt bărbatul potrivit pentru ea și să divorțeze. Acea persoană nu mai este în țară, a plecat în străinătate. Când am fost în Australia, a venit un alt frate la mine să-mi spună necazul și a zis, fiica mea s-a despărțit de soțul ei, deși au mai mulți copii, pentru că o femeie a rostit un mesaj profetic și a despărțit. Și mă întreba omul acesta, care îl știu de câțiva zeci de ani, ce să facă. De asemenea, vedeți, și mă bucur așa de mult că fratele Mihai a citit cuvântul Domnului, Biserica Penticostală sau lucrarea Duhului Sfânt s-a dezvoltat global așa de rapid, cum nimeni nu anticipa la începutul secolului XIX. Dar în același timp au început să apară persoane care s-au socotit pline de puterea Domnului, dar care au dus persoanele în rătăcire. Și de aceea, în această dimineață, aș vrea să vorbesc, și asta e seria de predici, am intitulat-o Ești cu fapte 2, cu 4 sau nu? Și vreau să afișeze versetul din Fapte, capitolul 2, și versetul 4. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, cum le da Duhul să vorbească. Am să fac câteva afirmații și s-ar putea ca pe unii să-i supăr, inclusiv din cei care mă ascultă pe internet. Nu poți să te declari că ai botezul cu Duhul Sfânt. Și aici trebuie să fac o remarcă, în special pentru cei care sunt fanatici și care cred că numai dacă vorbești în alte limbi te duci în cer. Vreau să vă spun în această dimineață, în momentul când te-ai întors la Dumnezeu, fie că te-ai întors în biserică baptistă, fie că te-ai întors la creștin după Evanghelie, fie că te-ai întors în oricare din biserici, în momentul când ți-ai predat viața în mâna Domnului, asta e lucrarea Duhului Sfânt. Și noi trebuie să facem distinție între lucrarea Duhului Sfânt și să nu disprețuim pe cei care sunt din alte culte sau din alte biserici. Problema botezului cu Duhul Sfânt este o lucrare distinctă cu semnul botezului, cu vorbirea în alte limbi. Vreau în această dimineață să vorbesc despre calitățile pe care ar trebui să le dezvoltăm pentru a sluji lui Dumnezeu în mod eficient. Și vreau să vă spun, dacă există o trăsătură biblică a bisericii primare, e că oamenii nu erau doar consumatori și să stea în biserică, ci oamenii se implicau. Vreau să te întreb în această dimineață, tu care mă asculți, fie aici în Biserica Harul, fie pe internet, care este implicarea ta în lucrarea lui Dumnezeu? Ce faci tu pentru lucrarea lui Dumnezeu?
Faptul că vii să participi la slujbe, faptul că vii aici la cina Domnului, faptul că dai zeciuială, le apreciem, sunt lucruri foarte bune, dar te întreb în această dimineață, ce implicare ai tu în lucrarea lui Dumnezeu? Știți că nu există persoană care să nu poată face ceva pentru lucrarea Domnului. Toți, fiecare din noi putem să ne implicăm. Problema este la noi. Vreau să mă implic sau nu vreau să mă implic? Am primit chiar și în această dimineață un telefon din Singapore, unul din prietenii mei din America, trebuia săptămâna asta, dar nu m-am mai dus pentru că după slujbă împreună cu frații vom pleca în călătorie, a avut loc congresul adunărilor lui Dumnezeu, odată la 3 ani ne întâlnim liderii și ei mi-au spus, zice, ce organizare și cum erau oamenii implicați de la Centrul Creștin Trinitatea, Trinity Christian Center, de unde vine sora Margaret și pastorul Domenic, care a fost la noi în biserică. Știți de ce? Pentru că biserica s-a dezvoltat datorită implicării oamenilor care participă. La noi, la români, nu știu de ce, s-a dezvoltat sentimentul de consumatorism, numai să stai în biserică, să nu faci nimica. Dacă mai găsesc o persoană scumpă cu care să bârfesc, strâng aleluia și mă bucur excepțional. Și mai ales, dacă sunt și puțin informat și am informații proaspete, atunci nu ne ajunge timpul nici din biserică, nici din afara bisericii, ca să vorbim câte prostii știm. Calitățile pe care ar trebui să le dezvoltăm pentru a sluji lui Dumnezeu eficient. Și prima calitate pe care o menționez în această dimineață este înțelepciunea. Am rostit în această dimineață din Isaia, capitolul 11, cu versetul 2. Duhul Domnului se va odihni peste el, duc de înțelepciune și de pricepere, duc de sfat și de tărie, duc de cunoștință și de frică de Domnul. Știți care este primul dar în lista darurilor Duhului Sfânt? Cuvântul despre înțelepciune, 1 Corinteni 12 cu 8. Duhul Sfânt este Cel care ne învață pe noi. Și am să citesc cuvântul Domnului de la 1 Ioan, capitolul 2, versetul 20 și versetul 27. Dar voi ați primit ungerea din partea Celui Sfânt și știți orice lucru. Să știți că îmi place așa de mult. Vreau biserica să rostească cuvântul acesta. Dar voi ați primit ungerea din partea Celui Sfânt și știți orice lucru. Amin. Am să citesc cuvântul Domnului mai departe. Cât despre voi, versetul 27. Ungerea pe care ați primit-o de la El rămâne în voi și n-aveți trebuință să vă învețe cineva, ci după cum ungerea Lui vă învață despre toate lucrurile și este adevărată și nu este minciună, rămâneți în El după cum v-a învățat ea. Să nu vă supărați de afirmația care o fac în această dimineață. Nu poți să spui că ai Duhul Sfânt și să mergi din prostie în prostie. Nu poți să spui că vorbești în alte limbi și să nu ai înțelepciune. Pentru că prima calitate pe care trebuie să o avem este înțelepciunea. Noi nu venim la biserică să devenim mai proști, că putem sta acasă în prostia noastră. Noi venim la casa Domnului, noi citim cuvântul lui Dumnezeu pentru că avem nevoie de înțelepciune. Și cuvântul Domnului spune, înțelepciunea care se coboară de sus este cea care ne învață. Vă întreb în această dimineață, în câte biserici se duc oamenii în prostia lor și nu dobândesc înțelepciunea? Și mă întreb, după ce să pierzi vremea, dacă nu vrei să te dezvolți? Nu contează ce ai fost, că n-ai nicio clasă, că n-ai umblat la școală niciodată, nu mă interesează.
Vreau să spun în această dimineață că au fost oameni care n-au făcut nicio clasă și au învățat să citească pe Biblie din cuvântul Domnului și au devenit predicatori și Dumnezeu i-a folosit. Problema este la mine dacă eu vreau să mă dezvolt sau nu vreau să mă dezvolt. Înțelepciunea trebuie să caracterizeze viața noastră. Și am să citesc din Iacov, capitolul 3, de la versetul 13 la versetul 17. Cine dintre voi este înțelept și priceput să-și arate prin purtarea lui bună faptele făcute cu blândețea înțelepciunii? Să știți că poți fi înțelept, dar poți fi și nervos. Dar avem nevoie de blândețe. Dar dacă aveți în inima voastră pisma amară și un duc de ceartă, vă lăudați și nu mințiți împotriva adevărului, înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească, drăcească. Căci acolo unde este pismă și duc de ceartă, este tulburare și tot felul de fapte rele. Înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, apoi pașnică, blândă, ușor de înduplecat, plină de îndurare și de roade bune, fără părtinire și nefățarnică. Și roada de prienirii este semănată pentru cei ce fac pace. Vă întreb în această dimineață, avem nevoie de înțelepciune? Ai tu nevoie de înțelepciune, tu care mă asculți? Noi toți putem fi înțelepți. Și spun încă o dată, noi toți putem fi înțelepți. Problema este la mine. Vreau să mă dezvolt sau îmi pun ochelarii de cal. Eu sunt cel mai deștept, pe mine nu mă învață nimeni, eu fac cum cred eu și avem noi ambiția noastră și prostiile noastre în cap și nu ne schimbă nimeni. Știu că nu vă place ce auziți. Nu este greu să-ți dai seama că umilința e mai bună decât mândria. Puritatea e mai bună decât impuritatea. Pacea e mai bună decât lupta. Amabilitatea e mai bună decât duritatea. Rezonabilitatea mai bună decât încăpățânarea. Îndurarea mai bună decât amărăciunea. Roada bună mai bună decât cea rea. Imparțialitatea mai bună decât favoritismul. Sinceritatea mai bună decât ipocrizia. Prima calitate, înțelepciunea. Și vă spun, dacă îmi dorești ceva, e ca cei care vin aici sau ascultă slujbele pe internet să devină înțelepți. Dumnezeu să toarne peste ei înțelepciune și atunci când vorbește cineva sau li se pun întrebări, să se bucure că i-a cunoscut și să întrebe de unde ai învățat aceste lucruri. Și tu să spui, e cuvântul lui Dumnezeu, le-am învățat la biserică, pentru că acolo dobândim înțelepciunea. Avem nevoie de înțelepciune? Cine are nevoie de înțelepciune să spună cu voce tare, eu am nevoie de înțelepciune. A doua calitate. Este puterea. Și repet cuvântul Domnului din Isaia 11:2, duc de putere. Să nu vă supărați când mă uit câteodată, inclusiv și la noi în biserică și în alte biserici, când îi văd așa anemici, ca pui de la vicolă, din buftea, când văd predicatorii care nu predică cu putere, ba mai sunt unii care îi auzi spunând, fraților, sunt așa de obosit, a trebuit să mă duc în locul cu tare, a trebuit să slujesc.
Ți-e așa milă când l-auzi că-ți vine să-i faci colecta, mă, stai acasă, mă, nu mai, ești așa chinuit. Scumpii mei, persoanele care au puterea de la Rusalii nu sunt anemice, sunt pline de putere, sunt pline de energie. Pentru că Duhul Sfânt, Dunamis, este puterea divină. Uită-te lângă persoana care este lângă tine și vezi dacă stai lângă o persoană anemică, spune-mă, trezește-te, mă, să-ți dea Domnul putere, mă, să dai vitalitate, mă. Te uiți când cântă tinerii și vezi pe unii cu cască, cum se uită în sus, să numere becurile, stelele, nu știu ce numără, n-au niciun chef. Și mă întrebă, după ce pierzi vremea să vii aici, când tu n-ai vână în tine, mă, tu ești anemic, tu ești gata pentru Beru să te duci și n-ajungi la timp la Beru, să stai în mormânt acolo. În Vechiul Testament există exemple de oameni împuterniciți. Și am să le enumăr, o să vă dau referințele biblice, pentru că văd că dumneavoastră notați referințele biblice. Samson, judecător 13:25. Saul, 1 Samuel 10:6. David, 1 Samuel 16. Odniel, judecător 3:10. Gedeon, judecător 6:34. Iefta, judecător 11:29. Ilie, 1 Împărați 18:46. Elisei, 1 Împărați 19:16. Există 4 domenii majore în care este demonstrată puterea Duhului Sfânt. Primul domeniu, Sfințenia, Romani 1:13. Al doilea domeniu este perseverența, Coloseni 1:11. Al treilea sunt darurile spirituale, 1 Corinteni 12:8-10. Și al patrulea domeniu este mărturia noastră. Fapte 1:8. Umplerea cu Duhul Sfânt mărește dinamica slujirii. Și vreau să vă spun, cu nimeni nu impresionez plângându-te, pentru că noi suntem o țară de plângăcioși. Ne placem să plângem și mai ales dacă putem să ne lingem rănile. Nu! Noi avem nevoie de ungerea divină. Noi avem nevoie de puterea Duhului Sfânt. Noi avem nevoie de energie spirituală și să fim cu bateriile încărcate. Să nu fim ca bateriile de bistrița care țin un an de zile, după care nu le mai poți folosi. Altele te duci 5 ani de zile. Spuneți-mi, sunteți o persoană plină de energie, plină de putere, sau sunteți o persoană care aveți anemie spirituală? Aveți nevoie de mai multă putere? Cu ajutorul Domnului, aici e prima duminică din luna aprilie și am să mă uit la slujbe, pentru că duminica asta după slujbă plecăm în Polonia. Cu ajutorul Domnului, duminica viitoare cu frață vom fi într-o altă biserică, iar pentru 3 duminici o să lipsesc aici, o să fiu în America. Dar o să mă uit la slujbă să văd câte anemii sunt cei de la Harul. De putere? Am să mă uit. Și vreau să văd de cântat nu cânti, de rugat nu te rogi. Și vă mai spun ceva. Când mă uit la tine cu câtă energie cântă și când văd în sală niște amăriți care stau cu ochii deschiși, nici nu le pasă. Mă, nu-și cer să stai în picioare, mă, dar nici gura nu ți-o deschis. De ce nu vii cu fâșia de acasă să-ți vezi capul ca la mort? Că ați văzut cum se leagă morții. Ca să nu stea cu gura căscată, că au vorbit destul în timpul vieții, îi leagă cu fâșia aici. Vreau, începând din această dimineață,
Să vină un Duh al cercetării peste noi, să fim plini de putere, să slujim Domnului și să-i dăm lui Dumnezeu ce este mai bun din noi. Amin. A treia calitate. Dacă vrem să slujim Domnului eficient, este sfințenia. Ioan, capitolul 16, de la versetul 8 la versetul 11. În Roman, la 1:4, ni se vorbește despre Duhul Sfințeniei. În Efeseni 1:4, ni se spune despre oamenii lui Dumnezeu care sunt sfinți. Marele preot avea scris pe tunica lui, era un imn și turim, sfânt pentru Dumnezeu. Am să citesc cuvântul Domnului, 1 Corinteni 6:19-20. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri, ci ați fost cumpărați cu un preț. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul vostru și în Duhul vostru care sunt ale lui Dumnezeu. Scumpii mei, vasul ăsta de lut pe care îl purtăm, trupul nostru și Duhul, suflarea de viață, nu îi mai aparțin lui Ceuță, ci aparține lui Dumnezeu. Problema este dacă trupul meu l-am dăruit Domnului, atunci fug de păcat, fug de curvie, fug de mizerii, pentru că trupul meu aparține lui Dumnezeu și Duhul meu. Știți care este problema? Că duminica vrem să-i aparținem lui Dumnezeu, iar toată săptămâna să ne facem de cap, să facem ce vrem noi, să facem prostiile noastre și la urmă venim smeriți și zicem, Doamne, iartă-ne! Doamne, nu ai nicio idee cât de păcătos sunt! Ați auzit rugăciunea care a făcut-o cineva și a zis, a furat 39 de căruță de fân. Și a venit la biserică și s-a rugat și a zis, Doamne, știi că am furat 39, dar am un plan să mai fur una, iartă-mă, Doamne. Am 40 de furat. Sfințenia și bucuria sunt parte a lucrării Duhului Sfânt. O să vă spun ceva. Cei care sunt anemi și cei care nu sunt sfinți sunt și triști. Pentru că nu au bucuria sufletească. Noi avem nevoie de sfințenia lui Dumnezeu, de prezența lui Dumnezeu în viața noastră. Și atunci avem bucurie. Fiți sfinți, căci eu sunt sfânt, spune cuvântul Domnului și sunt cuvintele Domnului. Avem nevoie de sfințenie? Amin. A patra trăsătură este dragostea. Roman, capitolul 5, cu versetul 5. Însă nădejdea aceasta nu înșală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost urnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt, care ne-a fost dat. Prima din roada Duhului este dragostea. Maturizarea ne conduce la experimentarea dragostei lui Hristos. Și am să citesc cuvântul Domnului din Efeseni, capitolul 3, versetul 16 la 19. Și mă rog ca, potrivit cu bogăția slavei sale, să vă facă să vă întăriți în putere prin Duhul Lui, în omul din lăuntru. Așa încât Hristos să locuiască în inimile voastre prin credință. Pentru că având rădăcina și temelia pusă în dragoste, să puteți pricepe împreună cu toți sfinții care este lărgimea, lungimea, adâncimea și înălțimea. Și să cunoașteți dragostea lui Hristos care întrece orice cunoștință ca să ajungeți plin de toată bunătatea lui Dumnezeu. Pentru că dragostea însemnează o viață nouă.
Să nu vă supărați că vă spun. Noi avem de luptat cu noi înșine ca să iubim anumite persoane. Cu toată pocăința noastră, noi avem să ne luptăm cu unele persoane ca să le iubim. Dumneavoastră aveți problema aceasta? Și avem nevoie ca dragostea să ne călăuzească. Citesc cuvântul Domnului din Ioan 13, 34 la 35. Vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții cum v-am iubit eu. Așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Prin aceasta vor cunoaște tot că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. A cincea trăsătură este rugăciunea. Una din cele mai mari nevoi ale vieții noastre este de a ne ruga eficient. Efeseni 5 cu 18, fiți plini de Duh. 6 cu 18, rugați-vă prin Duh. Rugăciunea este forma de comunicare a noastră cu Dumnezeu. Și chiar dacă vă supărați, o să vă treacă luna asta, aprilie. Dacă nu te rogi acasă, dacă n-ai o viață de rugăciune cu Dumnezeu, cum să te rogi în biserică? Pentru că n-ai ce să continui ce nu faci. Și atunci rugăciunea e o povară. Iar dacă există ceva ce mă amuză, să nu spun că mă distrează, e bisericile care au declarat oră de rugăciune. De la ora 9 la ora 10, oră de rugăciune. 50 de minute îi predică și îndemnuri ca frații să se roage, să ridică picioare, să roagă un minut, două, out. N-au cuvinte. Cum să n-ai cuvinte să lauzi pe Dumnezeu pentru ceea ce este El? Cum să nu te rogi tu care îl ai pe Fiul lui Dumnezeu care stă la dreapta Tatălui și Mântuitorul tău? Cum să nu te bucuri tu în rugăciune și să ridici mâinile, fie că ești în mașină, fie că ești în metrou, fie că ești în tramvai, să lauzi pe Dumnezeu și să te rogi și să-L binecuvântezi? Asta înseamnă trăirea prin rugăciune. Și atunci, când vii aici în biserică, ești ca în acvariu, n-ai nicio treabă pentru că ai găsit apa, atmosfera de rugăciune și tu te rogi. Și nu mai trebuie să spunem, fraților, rugați-vă, fraților, rugați-vă. Unii se scarpină în nas, unii se scarpină în ureche, unii se uită, mă, oare când termine și ăștia. Alții se uită la Cezar când își gata cuvintele, ca să se oprească, să putem și noi să... Ce treabă ai tu? Dragii mei, dacă nu dezvoltăm timpul de părtășie cu Dumnezeu, dacă nu citim cuvântul lui Dumnezeu în fiecare zi și dimineața să încep, și dacă nu ne rugăm Domnului, vreau să vă spun, vă pierdeți și ne pierdem timpul în biserică pentru că ne rătăcim că nu cunoaștem Scripturile. Umblarea noastră cu Dumnezeu nu e o umblare de două ore la slujbă la biserică. Și este o umblare continuă. Când am ocazia, îl lau pe Dumnezeu și îl binecuvântez, pentru că El este Tatăl meu și El mă binecuvântează. El e Cel care îmi rezolvă toate problemele. Chiar dacă în momentul de față sunt în criză, Dumnezeu este Cel care cunoaște toate lucrurile. Vă rog să vă gândiți la potolirea furtunii. Atunci când a apărut și au intrat ucenicii și n-am să-ți predică despre potolirea furtunii. Au intrat pe la ora 18 după masă. Și s-au dus în corabie. Domnul s-a dus să se roage, era pe munte. Și izbăvirea când a potolit furtuna a venit numai la 6 dimineața. După 12 ore de stat în valuri căperind, apare Domnul și potolește furtuna. Cum, Doamne, n-ai venit în prima oră? Să vii pe la ora 7, să vii pe la ora 8, să vii pe la ora 9. Ne-ai lăsat, Doamne, toată noaptea să ne chinuim și să credem că murim și că Ție nu-ți pasă de noi.
Și dimineața potolește marea. Iar ucenicii s-au plecat pe genunchi și au zis: ești Fiul lui Dumnezeu. Știți ce se întâmplă cu noi? Nu-L cunoaștem pe Dumnezeul nostru și nu-I cunoaștem puterea. Ce poate să facă Dumnezeu pentru tine și pentru mine? Pentru că-i Dumnezeul minunilor. S-ar putea tu care mă asculți în această dimineață să fii în furtună de ore, s-ar putea să fii de săptămâni, poate de ani de zile, dar există unul care ține toate lucrurile în mâna Lui și acesta e Dumnezeu. Și El vine la momentul potrivit și aduce izbăvirea pentru că e Dumnezeu. Dar nu voi înceta să mă rog, nu voi înceta să chem numele Domnului, nu voi înceta ca să cred în biruința Lui pentru că este Dumnezeu. Și mă rog, în această dimineață, ca în biserica noastră, focul rugăciunii să se aprindă. Nu vedeți câți mor de cancer în jurul nostru? Nu vedeți accidentele care se întâmplă? Nu vedeți atâtea nenorocii? Și am avut întâlnirea cu liderii bisericii și am discutat și vrem ca în luna martie, în luna mai, să fie o lună de evangelizare și vă încurajez pe dumneavoastră să chemați oamenii, să invitați vecini, cunoștință, la fiecare slujbă de duminică dimineața. În săptămâna asta am văzut la televizor, nu m-am uitat mult, am văzut condamnarea lui Udrea. Și mi-am adus aminte, iar cei care au fost cu mine în sală, o să-și aduc aminte că între liderii care au fost aici în restaurant, i-am spus la Elena Udrea, când era pe cai mari, i-am spus: Doamna Elena, acum sunteți pe cai mari, dar vine vremea când coborâți, numai cei care rămân cu Dumnezeu. Și i-am spus: aș vrea să vă întoarceți la Dumnezeu și să vă pocăiți. Și cei din sală care ascultau la mese s-au mirat că am avut curajul să spun: da, am curajul să spun, fie că ești președinte de stat, fie că ești prim-ministru, fie că ești cerșetor, toți au nevoie de Dumnezeu. Noi avem nevoie de Dumnezeu. Și nu ne vom opri să spunem oamenilor să-i chemăm la Dumnezeu și să ne rugăm pentru ei. Nu noi facem minunile, Dumnezeu este Cel care face minunile. Dumnezeu ne ascultă rugăciunea, dar pocăința, așa cum spunea fratele Mihai, trebuie luată în serios. A șasea trăsătură. Revelație și călăuzire. O altă mare nevoie este aceea de a fi călăuziți și conduși de Duhul Sfânt. În Vechiul Testament călăuzirea venea prin preoți sau profeți. În Noul Testament călăuzirea este promisă tuturor copiilor lui Dumnezeu. Și am să citesc 1 Corinteni, capitolul 2, de la versetul 6 la 16. Totuși, ceea ce propovăduim noi printre cei desăvârșiți este o înțelepciune, dar nu a veacului acestea, nici a fruntașilor veacului acestea care vor fi nimiciți. Noi propovăduim înțelepciunea lui Dumnezeu, cea tainică și ținută ascunsă, pe care o rânduise Dumnezeu spre slava noastră mai înainte de veci, și pe care n-a cunoscut-o niciunul din fruntașii veacului acestea, că dacă ar fi cunoscut-o, nu l-ar fi răstignit pe drum Domnul Slavii. Dar după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu l-a văzut, urechea nu l-a auzit și la inima omului nu s-a suit. Așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce-L iubesc. Versetul 10. Nouă însă Dumnezeu ni l-a descoperit prin Duhul, căci Duhul cercetează totul, chiar și lucrurile adânci ale lui Dumnezeu. Dragii mei, noi avem nevoie de călăuzire personală ca Dumnezeu să ne călăuzească. Amin. Noi avem nevoie să rugăm pe Dumnezeu și spunem: Doamne, Te rog să mă călăuzești, Doamne, să fii cu mine, Doamne, în discuția aceasta, în decizia pe care trebuie să o iau, la întâlnirea unde mă duc. Doamne, vreau ca Tu să fii călăuza mea. Amin. Și dacă noi acceptăm călăuza Duhului,
vom vedea binecuvântarea pe care El o are pentru noi. Măriți să fie în numele Domnului. Și voi încheia cu a șaptea trăsătură care îmi place așa de mult. Este prezența Duhului Sfânt. Psalmul 139, 7 la 10. Siguranța prezenței Lui, oriunde mergem, Duhul Sfânt este cu noi. Și Moise a cerut prezența Lui Dumnezeu și n-a vrut să plece. Am să spun doar un singur verset. Îngerul Domnului tăbărește în jurul celor ce se tem de El. Scumpii mei, noi nu suntem conștienți că oriunde mergem, este un Înger al Domnului care este lângă noi. Este Duhul Sfânt care ne călăuzește. Și în orice audiență intru, sau în orice discuție, este o persoană care este lângă mine. Este o persoană prezentă care îngrijește și care îi pasă de mine. Dumnezeu a găsit cu cale ca lângă tine și lângă mine să trimită un Înger al Lui. Ca să stea și să te îmbărbăteze. Ne simțim singuratici, intrăm în depresie, nu știm încotro să ne mai ducem. Dar uităm că lângă noi este Duhul Sfânt, care voi fi cu voi. Iar în Psalmul 139, psalmistul își cântă cântarea și spune întrebări, Doamne, unde mă pot ascunde de fața Ta? Dacă voi lua aripile vulturului, Tu ești acolo. Dacă mă voi coborâ în adâncimile pământului, Tu ești acolo. Dragul meu, lângă tine și lângă mine, este prezent Dumnezeu. Este prezent Sfânta Trăime care lucrează. Și tot El spune, dacă n-ar fi fost Domnul de partea noastră, s-o spune Israel acum. Dar pentru că Dumnezeu ne-a păzit, El este aici cu noi și ne dă binecuvântări. Am să repet cele șapte calități ale oamenilor care vor să slujească pe Dumnezeu eficient. Prima calitate, vreau să vă aud cu voce tare, rostim. Înțelepciunea. Înțelepciunea. A doua calitate. Puterea. A treia calitate. Sfințenia. A patra calitate. Dragostea. A cincea calitate. Rugăciunea. A șasea calitate. Revelație și călăuzire. Și a șaptea calitate. Prezența divină. Haideți, scumpii mei, să ne ridicăm în picioare și să ne rugăm fiecare. Și să-i spunem Domnului, Doamne, vreau aceste calități să le am în viața mea. Doamne, vreau ca ziua de astăzi, prima duminică din aprilie, să marcheze un nou început pentru viața mea spirituală. Vreau, Doamne, să mă apropii mai mult de Tine, Doamne. Vreau să lucrez eficient pentru Tine. Să ne rugăm cu toți înaintea Domnului.